Vorbind despre evoluția și atestarea localității noastre de la anul 1228, precizam data trecută că, conform aprecierilor istoricilor sași, numele de Regun a fost găsit aici la momentul așezării sașilor. Ba chiar mai mult, localitatea ar fi fost așezată pe temeiuri unor castre romane sau chiar a unor așezări de origine dacică. Oricum, nu a fost întemeiat de germani. Asta este o precizare scoasă din scrierile istoricilor nemți. Vorbeam tot data trecută despre faptul că o colonizare săsească în Reghin a fost abia de la anul 1241. Ei, astăzi, tocmai despre asta vreau să fac o precizare și să discutăm despre o recolonizare a zonei și, în felul acesta, o reașezare a Reghinului pe alte coordonate etnice. Este vorba de Reghinul, de data aceasta, săsesc. Acum, localitatea avea circa, la începuturi, circa 25 de familii. Asta înseamnă, dacă înmulțim cu o populație pe familie medie, în jur de 80-100 de locuitori avea Reghinul la anul 1228. Această localitate, însă, foarte repede a fost zdrobită de uriașa invazie a tătarilor care s-a produs la 1241 și asupra căruia aș vrea să mă opresc puțin, pentru că, iată, ea a schimbat cursul istoriei, nu numai a unor localități din Transilvania, din Ungaria, Polonia, a unor capete încoronate, ci iată, a schimbat destinul și evoluția chiar a localității noastre. Acum, tătarii au pornit din partea lor estică, sub niște comandanți, să zicem, războinici și pe mai multe direcții spre Europa civilizată pe care pur și simplu a spulberat-o. A atins Polonia, Ungaria a fost pusă la pământ, viza Germania, ba chiar și Franța. Regele Ungariei, Bela al IV-lea, este zdrobit pe râul Șaio, se refugiază în Dalmația și abia scapă pe o insulă din Marea Adriatică. Tătarii, o armată acestora, atacă localitățile din Transilvania și anume localități distruse ca, de exemplu, Rodna, Bistrița, Cluj, Deci, Zalău, Oradea, și se ajunge ca să intre o armată și pe direcția Reghinului, Monor, Batoș, Reghin. La Batoș s-a încercat un fel de, hai să zicem, rezistență locală, eroică de fapt, dar fără niciun sens. Batoș a fost pulberat. Reghinenii, auzind apropierea tătarilor, s-au refugiat în păduri, pe unde au putut, și localitatea aproape a rămas pustie. Ei, tătarii intră în Reghin, se așează aici și, într-un oraș pustiu, au început să dea ordine scrise către populația fugară, ordine prin care tătărimea să obliga să nu le facă nimic celor care se întorc acasă. Ordinele scrise erau cu pecetea regelui Bela al IV-lea, deci un fals, și atunci s-a făcut, deci un fals grosolan. E multă populație care au luat cunoștință de aceste ordine, le-au crezut, s-au întors acasă, alții nu le-au cunoscut, alții nu le-au băgat în seamă. Oricum, cei care s-au întors acasă au fost, după ceva vreme, în urma unui raid tătăresc, prinși
și duși spre Lunca, în zona numită astăzi la Crucea Sântului, au fost toți măcelăriți. În Reghin nu a mai rămas decât 5 familii. Asta înseamnă circa 15-20 de oameni, de locuitori. Ce se întâmplă însă? La momentul invaziei în Reghin, care s-a produs pe ziua de 12 aprilie 1241, la momentul acela, istoria se face și prin prisma conducătorilor. La momentul acela se primește vestea că Marele Han Ogotai a murit. Toată armata din teritoriu, deci din Europa, comandanții acesteia dau ordin de întoarcere acasă. Și, cum se zice, totul rămâne așa cum a fost, dar distrus. Tătarii se întorc acasă, comandanții armatelor doreau să participe la lupta, că așa a și fost, lupta pentru succesiune la tron. Pe parcurs, tătarii vor deveni Hoarda de Aur și vor forma un regat care va avea un rol în istorie, dar nu așa ca cel de la 1241. Acum, această distrugere a Reghinului, pustirea lui, ridica problema repopulării localității noastre și, din ordinul, să zicem, a regalității, Reghinul este repopulat cu foarte multe elemente, de data aceasta germanice, din zona Rodnei, Bistriței, din zonele limitrofe, care au fost distruse, pustiite de către tătari, iar populația s-a refugiat. Ei, țărani, meseriași, a fost așezați în Reghin sub protecția de oaspeți ai regalității și acești oaspeți au primit o serie de privilegii, privilegii care, să zicem, mergeau mână în mână cu un fel de obligații. Adică privilegiile consta în primirea unor loturi de pământ, un fel de autonomie administrativă, nu se vorbea de iobăgie sub niciun fel, dar populația, Reghinul, se obliga să dea 500 de soldați în timp de pace pentru regalitatea maghiară sau 100 de ostași în timp de război. Bineînțeles, unele taxe, unele impozite care decurgeau din această, să zicem, așezare a sașilor. Ei, la acest moment putem vorbi despre o nouă colonizare, o nouă așezare a sașilor în Reghin și el se va dezvolta, în special în timpul voivodului Laurențiu, la 1242-52, și se va reface după această dată. Acum, să recapitulăm pe unde și-a avut numele și în ce zonă și-a avut numele Reghin, Reghinul de astăzi. Ia uite. La 1228 a fost Reghun. La 1241 a fost Rehn. La 1348, regele Ludovic cel Mare, în urma unor înlesniri pentru reghineni, vorbește de Reghen. În 1349 întâlnim denumirea de Reghin. În 1403 întâlnim denumirea de Decanatus Pluia. 1427, Oppidum Privilegiatum Reghun, adică târgul privilegiat Reghin. 1469, întâlnim denumirea de Regen. Și în 1474, abia atunci, întâlnim pentru prima dată denumirea de Zaz Regen, adică de Reghinul Săsesc.
În 1501 întâlnim Regenven Castrum, adică o cetate întărită a acestui. Și pentru prima dată, la 1733, întâlnim denumirea de Sasregen. Asta în ungurește. Apoi, la 1808, Regenmark. În 1854, Sächsisch-Rhein. Iar în 1926, această zonă a Regnului de astăzi, partea lui nordică, Magyarországi, Regnul Sát, se va uni cu Regnul Sasesc și va lua denumirea de Regin, care o va purta în perioada interbelică.